Bună, numele meu e Carmen, bine ați venit la mine acasă. Azi o să facem împreună un scurt haul cu produse alimentare. Practic sunt cumpărăturile săptămânii, coșul săptămânal de la Lidl, pentru că avem săptămâna alpină în curs și am mers pentru câteva produse în mod special, dar am cumpărat și ce mai lipsea prin casă. Și ceea ce urmează să vă arăt se încadrează sub 150 de lei. Așa că zic să încep, pentru că am câteva produse care merg la congelator și vreau să le arăt pe la prima dată, să le pun la loc. Da, o să încep cu produsele din săptămâna alpină, poate vă interesează și pe voi, mai aveți timp încă să le prindeți un pic prin magazin, după care vă arăt chestiile obișnuite pe care le cumpăr aproape săptămânal, dacă nu măcar de 2 ori pe lună. Da, vă spuneam că am mers special pentru anumite produse. Am mers special pentru covrigii ăștia pe care îi cumpăr de câțiva ani, cred că de 2 ani, dacă nu mă înșel. Și sunt super buni. Sunt 10 covrigi și eu pun brânză pe ei. O să vă arăt imediat despre ce vorbesc. Și din păcate am găsit doar 2 cutii. Sunt deja în congelator pentru că nu voiam să se decongeleze. Astea sunt ambalajele. Costă 8 lei și 60, cred, dacă nu mă înșel. Și sunt super, super fain. Eu pun cașcaval peste. Normal vin cu sare, un pliculeț de sare, dar eu pun cașcaval și sunt super delicioși. Puteți să-i serviți simpli sau umpluți cu cremă de brânză. Mie îmi plac foarte mult cu unt. Eu așa am mâncat în Germania, de exemplu, cu unt fierbinți, cu unt lângă sau pe ei unși. Ceva genial. Deja salivez. Se pot mânca alături de cârnați bavarezi, știți, cu salată bavareză înțească, de cartofi și muștar. Sunt o grămadă de combinații care puteți să-i serviți, dar mie îmi place mai mult simpli, cu cașcaval peste. O secundă că vi arăt. Așa arată covrigii mei cu cașcaval peste. Am copt deja câțiva și am mâncat deja, dar abia aștept să-i devorez și pe ăștia. Din păcate am găsit doar 2 cutii, ultimele 2 cutii pe fundul congelatorului acolo la Lidl și se pare că e o demență totală. Sper să găsiți și voi, dacă nu acum, în următoarea săptămână alpină, pentru că se pare că se vând în prima zi, aveți grijă. Am mai avut pe listă și înghețata asta. E o înghețată de ciocolată, vanilie și sos de vișine. Practic e tortul Pădurea Neagră în varianta înghețată și sunt tare curioasă cum e. Cred că a fost 9,90 lei, 900 de mililitri, jumătate de kilogram. Pare interesantă și mie îmi place foarte mult combinația de tort Pădurea Neagră, așa că da, mă duc să pun la congelator și revin cu restul. Tot din săptămâna alpină am cumpărat tortul Sacher. Pe asta l-am pus în congelator la fel, pentru că nu vreau să decongeleze. Dar cam tot ce am încercat la Lidl, prăjituri, mi-a plăcut foarte mult, sper să ne placă și asta. Și au și tortul Pădurea Neagră, dar de data asta nu am cumpărat. Tortul Pădurea Neagră am cumpărat acum câteva luni, când a fost săptămâna alpină. Și ne-a plăcut foarte, foarte mult. Neapărat să-l încercați. Astăzi o să-l devorăm oricum și pe asta. Tot din săptămâna alpină, soțul voia să încerce dulceața asta de agrișe. Are 50% fruct. Acum, eu sper să fie ok, nu am mai consumat din asta, vreau să văd și eu cum e. Agrișele, în mod normal, ne plac, dar pentru mine am cumpărat dulceața asta, care are conținut foarte ridicat de fruct, 25% suc de măceșe și 75 de grame de măceșe, pulpă. Sună super bine, cred că 6 lei a fost asta și dacă nu mă înșel, ăsta 7 lei și ceva. Le găsiți la eBay prețurile. Tot din săptămâna alpină am mai cumpărat, mă scuzați, foșnesc, cașcavalul ăsta afumat. E o brânză austriacă, aparent. Cred că l-am mai cumpărat acum ceva timp și ne-a plăcut, dar nu sunt sigură dacă era chiar ăsta.
oricum, nouă ne place cașcavalul afumat, abia aștept să-l încerc. Și da, cred că astea au fost produsele din gama Alpina, așa că acum o să trec mai departe la produsele pe care le cumpăr în mod normal. De fapt, nu chiar, pentru că am cumpărat ceva din săptămâna italiană. Săptămâna trecută a fost săptămâna italiană și au rămas ăștia. Erau câteva cutii încă acolo și am zis să încerc pentru că i-am văzut pe Instagram peste tot, așa că eram curioasă și eu să văd cum sunt. Toată lumea zice că super bun. Am zis hai să încercăm. 7 lei, 90, cred, nu sunt sigură. Și tot dulciuri, la capitolul dulciuri a găsit soțul madlenele astea reduse 30%, de la 6 lei la 4 lei și a cumpărat 2 pachete pentru că adoră madlenele și am mai cumpărat din astea în trecut și ne-au plăcut. Ceva mai deosebit ce au tot așa săptămâna asta doar, albușurile astea de ou la 4 lei 50 de la 6 lei reduse și sunt o sursă super faină de proteine. Vreau să le încerc să văd ce e de capul lor. E o jumătate de litru de albușuri. Eu nu sunt mare fan gălbenuș, așa că să vedem. Pe urmă am mai cumpărat niște baby spanac. Eu îl folosesc în salată, nu-l gătesc niciodată. Mie spanacul îmi place crud. Am cumpărat un pachet de spaghete pentru că nu mai aveam. Și da, cumpăr marca proprie Lidl. Majoritatea produselor sunt marca proprie pentru că îmi plac și suntem super mulțumiți de ele. Tot marcă proprie, bineînțeles, maioneza. Cred că a fost 6 lei, dacă bine țin minte. Am cumpărat lămâi, în jumătate de kilogram de lămâi bio, netratate, pentru că vreau să confiez coaja, și tot așa portocale netratate și bio, pentru confiat coaja. Am rețeta de coajă confiată pe YouTube, o căutați între videouri, super bune. Și am cumpărat niște mere golden, miros super bine și par să fie gustoase. Eu miros mereu fructele și roșiile neapărat, e mai greu decât cu masca, dar dacă sunt aromate și miros și prin mască, iar asta miros delicios, abia aștept să mănânc unul. Ce am mai cumpărat? Da, am mai cumpărat niște lapte UHT de la gama lor proprie, pentru că ne place asta. Și am mereu lapte în casă, nu trebuie să-l țin în frigider, am mereu pentru cafea, pentru că mereu se termină laptele din frigider și eu rămân fără lapte la cafea. Și nu se poate așa ceva, eu nu beau cafeaua cu zahăr, dar o beau cu lapte, fără lapte nu pot să beau. Apropo de cafea, am cumpărat niște vafe, 4 lei și ceva, cred că sunt astea, le bag adesea la reducere, să știți, și sunt super bune, băgate la toaster, încălzite puțin cât să fie puțin crocante, cu dulceață, frișcă, Nutella, ceva deosebit. Și am mai cumpărat niște sămânțe de floarea soarelui și l-am desfăcut deja pentru că sunt un hamster. Sunt super sărate, să știți, și mie îmi plac foarte mult așa sărate și nu sunt rânce, adică eu n-am prins niciodată marca lor proprie să fie rânce, doar pe când alte firme am mai putut să fie rânce, deși nu mi-au plăcut. Și da, cred că astea sunt cumpărăturile. Oare? Asta e postul săptămânal de la Lidl. Săptămâna viitoare o să fie săptămâna franțuzească, cred, care nu e printre preferatele mele, așa că probabil nu o să am cumpărături de acolo. Dar dacă vreți să vedeți mai des ce cumpăr în materie de alimente sau produse pentru casă, să știți că eu pe Instagram fac haul săptămânal, cel puțin, măcar o dată fac haul cu produse din magazine, ce cumpăr eu. Așa că vă invit să mă urmăriți și acolo. Dacă vreți să mai vedeți videouri de genul ăsta, să-mi spuneți ce produse ați vrea să vedeți ce cumpăr eu în mod obișnuit, nu știu, alimente
produse pentru casă, să-mi lăsați în comentarii. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și astăzi, vă doresc o zi plăcută, ne revedem data următoare. V-am pupat! Pa!